Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia și astăzi vă propun să facem tort de morcovi, un tort cu o abundență de arome vibrante de toamnă. La canal deja există varianta clasică a acestui tort, astăzi însă vă propun o variantă vegană sau de post, care după părerea mea este la fel de delicioasă. Haideți să începem! Mai întâi de toate, sunt două lucruri pe care vă recomand să le faceți cu o seară înainte. Primul este să hidratați nucile caju. Acoperim nucile în întregime cu apă rece și le lăsăm să se înmoaie peste noapte. Al doilea lucru pe care îl vom face cu o seară înainte este să dăm conserva cu laptele de cocos la frigider, astfel încât să obținem o cremă din el. Este foarte important ca laptele de cocos să nu conțină absolut nimic în afară de cocos și apă. Iar acum să trecem la pregătirea blatului. Pentru a înlocui ouăle din rețeta clasică vom avea nevoie de semințe de in măcinate. Semințele de in sunt o alternativă excelentă pentru ouă, rețetele de brioșe, clătite, prăjituri și în special în blaturile care conțin făină și un agent de creștere cum ar fi praful de copt. Amestecăm semințele cu apă și le lăsăm timp de 15-20 de minute. În acest timp, amestecul se îngroașă și obținem o consistență foarte asemănătoare cu cea a ouălor. 10 grame de semințe de in sunt echivalente cu un ou, iar cantitatea de apă necesară este de 3 ori mai mare. Odată ce ați pregătit așa numitele ouă vegetale, ele trebuie utilizate în decurs de o oră. Cât timp semințele se înmoaie, vom tăia mărunt miezul de nucă prăjit și vom da pe răzătoare morcovii curățați. Într-un bol încăpător amestecăm toate ingredientele uscate: făina, miezul de nucă, făina de migdale, praful de copt, sarea și scorțișoara. Dacă o aveți la îndemână, puteți adăuga și puțină nucșoară pentru și mai multă aromă. Într-un bol separat adăugăm zahărul brun, bineînțeles puteți folosi și zahăr obișnuit, sirop de arțar sau orice alt îndulcitor de care dispuneți, semințele de in înmuiate, pasta sau esența de vanilie și uleiul. Eu am folosit ulei de rapiță. Mixăm totul împreună timp de 2-3 minute până totul se omogenizează împreună. Apoi adăugăm morcovii, coaja de la o jumătate de portocală și suc proaspăt de portocale. În loc de portocale puteți folosi și lămâie. Mixăm totul împreună pentru încă un minut și adăugăm ingredientele uscate. Le incorporăm la cea mai mică viteză a mixerului și cum s-au incorporat ne oprim. Blatul este gata, îl turnăm într-o formă sau un inel cu diametrul de 18 cm tapetat la bază cu hârtie de copt. Coacem blatul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ o oră și 10 minute. Lăsăm blatul să se răcească complet pe un grătar timp de câteva ore. Dacă doriți să-l pregătiți cu o seară înainte, atunci împachetați-l bine în folie alimentară după ce s-a răcit și dați-l la frigider. Între timp să pregătim crema. În vasul unui blender punem crema obținută din conserva cu laptele de cocos, adăugăm nucile caju înmuiate și scurse bine de apă, siropul de arțar sau orice alt îndulcitor și pasta sau esența de vanilie. Blendăm totul împreună timp de 3-4 minute la viteză înaltă până obținem o cremă omogenă.
Transferăm crema obținută într-un bol. La moment este încă destul de lichidă, însă pe măsură ce va sta la frigider, ea se va îngroșa și va căpăta consistența perfectă de care avem nevoie. Acoperim crema cu o folie alimentară atingând suprafața și o dăm la frigider pentru 3-4 ore. După aproximativ 3 ore, crema s-a îngroșat, are o structură foarte fină și cremoasă. O transferăm într-un poș de patiserie, iar acum să trecem la asamblarea tortului. Eu am tăiat platul în 3 foi. Tortul îl asamblez într-un inel acoperit în interior cu o folie de acetat, însă acest lucru este opțional. Introducem prima foaie de plat și distribuim deasupra un strat generos de cremă. Nivelăm crema cu o lingură și vom proceda la fel cu următoarele 2 foi. Aceste foi sunt foarte umede și nu necesită însiropare. La această etapă dăm tortul la frigider pentru minim 4-5 ore. Apoi îndepărtăm inelul și folia și îl decorăm. Eu am decis să-l păstrez în stil semi-naked, am aplicat puțină cremă care a rămas pe folia de acetat și l-am decorat cu niște firmituri pe care le-am rezervat atunci când am tăiat platul. Am adăugat de asemenea miez de nucă și nuci pecan, felii de portocale uscate și un bețișor de scorțișoară. Tortul este gata de savurat, este foarte fin și incredibil de aromat. Platul este foarte umed, iar crema echilibrează perfect toate aromele prezente. Linkul către rețeta integrală scrisă îl puteți accesa în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!